Țara câștigă mai mult din prostituție decât din brânză, spre exemplu. Foarte multe femei sunt bătute, agresate. Avem și cerșetori, am văzut și aseară. Mai zic câte ceva la cameră pe aici, sunt multe persoane care mă înțeleg. Aici e ceva mai diferit. Aici foarte multe. Se auzea muzică românească. Serviciu complet, direct din mașină. Tot în această țară se află peste 300.000 de buncăre. Absolut toate scaunele și mesele sunt legate. Nu am văzut până acum o terasă în care scaunele să fie libere, iar asta spune multe. Chiar și ziua, această terasă este deschisă, dar scaunele în continuare sunt legate. Elveția este una dintre țările cu cea mai mare rată de deținere a armelor. Foarte mulți oameni au arme acasă, adică poți să-ți cumperi arme fără probleme. Oamenii spală bicicletele. Aceasta este realitatea. Salutare prieteni și bine v-am regăsit, bine ați revenit într-o nouă aventură. Am ajuns și în Elveția, doar că am nimerit cum nu se putea mai bine. Plouă, noi am ajuns de ieri pe la ora 15. Fix de atunci a început ploaia și nu s-a mai oprit. Am încercat să filmăm câteva lucruri și aseară. O să vedeți imaginile ceva mai spre final, de fapt în a doua jumătate a vlogului, pentru că am filmat pe înserat lucruri interesante. Am dat peste o stradă interesantă. Se pare că prostituția aici este la mare căutare, dar dacă e să rămâneți până la final, o să vedeți despre ce este vorba. Dacă încă nu v-ați abonat la acest canal de YouTube, vă rog să o faceți pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte mult să creez conținut în continuare. Plouă, asta este, dar nu ne va opri. O luăm la pas, vizităm, vedem ce surprize ne rezervă acest oraș. Suntem în Zurich, cel mai mare oraș din Elveția. Cam așa arată lacul, este foarte frumos. Sunt turiști, dar ploaia ne strică planurile. Nu am încotro, trebuie să filmez pentru că nu vreau să rămân foarte mult timp aici. De fapt, am luat 2 nopți de cazare, 2 zile de cazare, 250 de euro, un preț astronomic pentru o cazare care este sub orice critică. Când am văzut cum arată, pur și simplu mi-a căzut fața. Cred că o să vă las câteva imagini. Am filmat pentru un Reels pe care o să-l postez pe Instagram. Apropo, dacă încă nu ne urmăriți și pe Instagram, o să vă las linkul în descriere sau în primul comentariu, pentru că încep să postez și acolo. Arată groaznic. Dacă e să ne gândim că am plătit 250 de euro, nu suntem chiar în centru, nu avem foarte multe lucruri, internet zero, cu toate că scria că o să avem internet foarte bun, dar deloc, pur și simplu nu funcționează, zero. Avem o singură pătură, dacă pot să numesc pătură, pentru o persoană, este foarte mică, nu avem căldură, seara este frig și foarte multe alte lucruri care pur și simplu m-au dezamăgit. Acesta a fost primul contact, să-i spun așa, cu această țară, dezamăgitor. O dezamăgire pe bani mulți, o cazare care, vă spun sincer, nu merită mai mult de 40 de euro pe noapte. Știu că ne aflăm într-o țară scumpă, o țară foarte scumpă, o țară a bogaților, cu toate că și aici bogații, între ghilimele, mor de foame. O să vedem pe parcurs despre ce este vorba. Salariile sunt mari, dar la sfârșitul lunii, din câte am înțeles, nu rămâi cu mai nimic. Da, atunci când plătești 250 de euro, te aștepți să ai condiții cât de cât decente. Cazarea de aici seamănă cu cea pe care am avut-o în Tel Aviv și acolo o baracă, doar că acolo am plătit 80 de euro, mult mai puțin. Cât de frumoase sunt. Vin pentru mâncare. Foarte frumos acolo în depărtare. Văd o cascadă. Da, vremea nu ne ajută, dar nu avem încotro. Explorăm așa, pentru că v-am zis, nu vreau să rămân mai mult aici. Am colindat foarte mult aseară. Am ieșit pe la ora 4, de la 4 până pe la 10 seara. Am filmat câteva lucruri pe care v-am zis o să le vedeți și nu am fost impresionat deloc. Foarte mulți imigranți, prostituția este legală, cluburi de noapte, dar oameni puțini și mizerie, foarte multe lucruri
pe care sincer nu mă așteptam să le văd în Elveția. A început să plouă din ce în ce mai tare. Mașini scumpe, oameni cu bani, dar cred că este doar o fațadă a acestei țări. Facem o mică pauză. Am găsit o stație unde așteptăm, poate ploaia o să treacă. Văd că au foarte multe reviste, ziare. Aici ziarele nu au dispărut. Prețurile sunt de Doamne ferește. O să vedem care este treaba cu prețurile în Elveția. Loto, putem juca la loto. 2 ore mai târziu a mai stat puțin ploaia. Încă plouă, dar putem merge pe stradă. Am mâncat, am intrat aici, am găsit un restaurant, un fel de împinge tava, cred, cu toate că nu arăta. Nu am filmat, am uitat să filmez, eram nervos pentru că plouă și nu reușesc să filmez. Am plătit 42 de euro pentru 2 persoane. Scump, dar nu foarte scump. Suntem în același punct, mergem către centru. Absolut toate scaunele și mesele sunt legate. Nu am văzut până acum o terasă în care scaunele să fie libere, iar asta spune multe. Educația pe primul loc, cu acest lucru sunt de acord. Priviți cât de curată este apa, se văd pești, se văd pietrele pe fundul apei. Este ora prânzului, oamenii aruncă pe bănci, prin parc, chiar dacă plouă, că sunt cei care lucrează în birouri. Genul de oraș unde nu poți să spui că este urât, pentru că nu este așa, este frumos, doar că lipsește ceva, cel puțin pentru gustul nostru. Pare un oraș lipsit de viață, exact. Poate noi greșim, poate e vremea. Clar, dacă suferi de depresie, nu trebuie să vii aici. Foarte multe astfel de fântâni prin oraș. Apa potabilă, chiar și apa din apartament este potabilă. Nu avem nici umbrelă, am vrut să cumpăr una ceva mai devreme, dar nu dau 70 de euro pe o umbrelă mică. Cam așa sunt prețurile aici, nu cred că merită. Ce să zic, bine ați venit în Elveția. Peste tot pe unde fac lucrări pun aceste bariere din lemn, folosesc foarte mult lemn. Văd că aici se lucrează, avem o stradă în construcție și peste tot lemn. Zurich este cel mai mare oraș din țară, totodată și un important centru financiar, are o populație de aproximativ 400.000 de locuitori, un oraș cunoscut pentru calitatea ridicată a vieții, stabilitate economică și peisaje pitorești. Se află pe malul lacului Zurich și este înconjurat de munți. Lacul l-am în spate, l-ați văzut la început, fix de acolo am început vlogul. O să caut câteva imagini pe soare pe care să vi le las în continuare să admirați și voi priveliștea dintr-o altă perspectivă, să vedeți cum arată orașul atunci când nu plouă. Foarte multe tramvaie, mijloacele de transport aici sunt perfecte, funcționează perfect, fără întârziere, precizie elvețiană. Am venit cu trenul până aici, am văzut foarte multe peisaje demențiale de basm pe traseu. Ajungem și într-o zonă de țară, pentru că Elveția este mai mult de atât. Cred că zonele de țară, de munte, satele sunt adevărata comoară a acestei țări. Până acum orașul, da, este frumos, doar că am mai văzut așa ceva. Am mai văzut curățenie, am mai văzut clădiri impecabile. Este adevărat, arhitectura aici este diferită. Vedeți cum se vede și în această parte. Acolo avem o biserică foarte frumoasă. Apă curată, apă la fel de curată am mai văzut în Coreea de Sud și Japonia. Mă refer la apa ce trece prin oraș, prin mijlocul orașului. Acolo avem o lebădă. Un alt lucru care îmi place foarte mult, nu au acea denivelare între stradă și trotuar. Mi se pare inutilă. Îi înțeleg rostul, pentru că în mod normal, dacă nu ai acea denivelare, oamenii parchează pe trotuar. Aici lumea este civilizată, cel puțin așa se spune. Rămâne de văzut. Priviți cât de frumos se vede, cât de frumos arată aceste clădiri. V-am zis, noi nu avem foarte mult timp de petrecut în oraș, pentru că am venit în Elveția pentru a vedea zonele de țară. Cred că ai nevoie de mai multe zile pentru a explora orașul cum trebuie, 4-5 zile undeva pe acolo, cu toate că
prețul cazărilor este mult prea mare pentru ceea ce oferă. Este frustrant să plătești sume foarte mari pe cazare și să primești condiții mizere, să ai parte de condiții mizere. Elveția este recunoscută pentru neutralitatea politică și militară, un subiect de interes pentru turiști și nu numai. De asemenea, tot în această țară se află peste 300.000 de buncăre, peste 375.000 mai exact, ascunse peste tot pe teritoriul țării, construite în timpul războiului rece, care reflectă tradiția elvețiană de a fi pregătită pentru orice situație de criză. Trolebuzele trec non-stop. În această parte se lucrează. Avem și turiști. Acum că ploaia s-a oprit, parcă și orașul a prins viață, lucrurile prind culoare. În mod surprinzător pentru un oraș elvețian cu o reputație conservatoare, prostituția este legală aici și nu doar prostituția, căsătoria între persoanele de același sex este legală, iar aceste lucruri adaugă o nuanță interesantă la viața de noapte a orașului. Vă spuneam și ceva mai devreme, am filmat câteva lucruri aseară, în a doua jumătate a vlogului. Cred că ajungem pe acolo, o să vă las imaginile filmate și seara trecută, dar hello. Sunt turiști care au zâmbetul pe buze, te salută. Când vine vorba de localnici, nu știu ce să zic, mulți nu par posomorâți, sunt așa, sunt pe treaba lor, sunt cu capul în pământ și cam atât. Cred că și aici avem parte de oameni reci. Nu vreau să greșesc, nu vreau să trag concluzii pripite, dar acesta este primul impact. Deja această zonă este mult mai aglomerată. Îmi place foarte mult cum se îmbracă oamenii. Sunt eleganți, au un stil care îmi place. Curățenie, cel puțin în această zonă. Foarte multe magazine, pe alocuri se lucrează. Fiind un important centru financiar global, Zurich este cunoscut ca și un paradis fiscal. Este locul unde mulți oameni bogați și corporații își desfășoară afacerile datorită sistemului bancar discret și a regimului fiscal favorabil. Cu toate acestea, orașul își menține o atmosferă prietenoasă și elegantă, iar turiștii sunt atrași de această ordine impecabilă, de cultură, viața de noapte, de ce nu? Cu toții am văzut celebrele reclame la ciocolata elvețiană. Acești oameni sunt mari producători de produse lactate, brânză. Cu toate acestea, țara câștigă mai mult din prostituție decât din aceste preparate, decât din brânză, spre exemplu. Aceasta este realitatea. Trenurile sunt impecabile. Am filmat un clip scurt de 1 minut pe care tot la fel o să-l găsiți pe Instagram. Așa vedeți cum arată un tren în interior. Cred că trec non-stop aceste mijloace de transport în comun. Prețurile sunt mari, o să discutăm și despre ele. Aici avem gara, am ajuns la gară, nu știu dacă este gara centrală. Haideți în stânga, nu vreau să mergem la gara acum. La gara vom merge mâine, pentru că avem un tren. Cea mai mare cascadă se află în Elveția, poate reușim să o vizităm. Nu știu dacă este perioada ideală, cred că vara ar fi indicat. Aici se vorbesc 4 limbi oficiale, germana, franceza, italiana și retro-romana. Ultima este mai puțin vorbită, este o limbă romanică derivată din latină și este vorbită de un număr relativ mic de persoane, în principal în partea de sud a Elveției. Acești oameni sunt mari consumatori de ciocolată, au cel mai mare consum de ciocolată pe cap de locuitor din lume, iar conform Organizației Mondiale a Sănătății, Elveția are rata cea mai mică a obezității din Europa, aproximativ 17% dacă nu mă înșel. Iar dacă informațiile pe care le-am găsit sunt corecte, Zurich este al 3-lea cel mai scump oraș din lume. Mi se pare că în ultima perioadă cam toate orașele din Europa pe care le vizităm par cele mai scumpe din lume. Nu știu cum se face, dar prețurile au explodat. Aici ne așteptam să găsim lucruri scumpe, adică ne așteptam ca totul să fie scump, dar nu mă așteptam ca serviciile oferite să fie
de o calitate atât de proastă. Bine, plătești mult, nu e o problemă, dar să primești ceva la schimb pe măsura sumei oferite, din păcate, până acum aici nu pot spune că s-a întâmplat acest lucru. Vedeți că e verde. Foarte mulți folosesc biciclete, scutere electrice, mașini electrice. Nu știu câți dintre voi știați, dar Elveția este una dintre țările cu cea mai mare rată de deținere a armelor. Foarte mulți oameni au arme acasă, adică poți să-ți cumperi arme fără probleme, ca în America, doar că trebuie să deții un permis de port armă. Cam la fel se întâmplă prin toate țările unde poți să-ți cumperi armă, adică trebuie să ai peste 18 ani, să treci examenul psihologic și să ai cazierul curat. Aici se află și Organizația Europeană pentru Cercetări Nucleare. Foarte multe lucruri se întâmplă în această țară. Nu știu cum se face, poate reușiți să mă lămuriți voi în comentarii. În toate țările super dezvoltate în care am fost, cum este și cea din cazul de față, Elveția, oamenii sunt posomorâți, par posomorâți pe stradă, depresivi, pentru că și depresia este o mare problemă aici în Elveția. La fel s-a întâmplat și în Japonia și în Coreea. Am mereu tendința să compar Elveția cu cele două țări, pentru că când mă uit în jur, acolo, mintea mea acolo se duce, pentru că este o curățenie și totul este ordonat ca acolo. Vreau, nu vreau, mintea mea acolo fuge, dar și acolo oamenii aveau aceeași problemă. Mergând prin oraș am ajuns în locul unde viața de noapte este la cote maxime. Nu reușesc să vă pronunț numele străzii, poate mă ajută Andreea. Langstrasse. Da, eu când vine vorba de pronunția cuvintelor lungi în germană sunt praf, zero, care începe de aici, de la gară și merge, cred că 1,2 km în partea stângă, doar că acum este prea devreme. Tot ce se întâmplă aici este legal, aproape tot ce se întâmplă aici este legal, pentru că în spatele acestor activități legale se află multe activități ilegale. Văd că majoritatea cluburilor au deschis. Ce scrie acolo? Ohne Journalismus keine Demokratie. Fără jurnaliști nu există democrație, presupun. Dacă știți germană, traduceți voi. Fără jurnaliști nu există democrație. Haideți să vedem dacă se întâmplă așa. Adică dacă se ia lumea de noi că filmăm pe aceste străzi. A văzut că filmez și s-a întors cu spatele. Mă aflu pe un domeniu public și am voie să filmez. Nu am voie să intru în cluburi și să filmez fără acordul proprietarului, dar pe stradă ești liber, poți să filmezi. Acum vedem ce se întâmplă. Aseară am fost cu o altă cameră mică și nu am atras atenția. Acum filmez cu o cameră ceva mai mare și toată lumea mă vede de la distanță. Motiv pentru care mă tratează cu spatele, între ghilimele. Este liniște. Ziua, activitatea este foarte slabă. Aici este mizerie, adică cred că singura zonă unde nu am găsit curățenie până acum este aici. Sunt și foarte mulți imigranți, coși de semințe peste tot. Ziua nu se ia nimeni de tine, o doamnă își caută clienți. Este o zonă turistică și în teorie nu ar avea de ce să se ia cineva de tine. Pe lângă asta, toate aceste fete, femei nu fac nimic ilegal. Miroase a iarbă. Avem și cercetători, am văzut și aseară. Un alt lucru interesant, nu am reușit să filmez pentru că nu am fost atent. În momentul în care așteptam acolo în acea stație, ne adăpostisem de ploaie. Era un domn care avea făină pe degete și o mirosea. Înțelegeți vă la ce mă refer? Era toată lumea acolo, nimeni nu a zis nimic, se uitau la el, omul și-a făcut treaba și a plecat mai departe. Da, nu știu cât de acceptată este această debandadă. Nu e mai multă debandadă, pentru că am văzut și aseară pe străzi făceau același lucru. Dacă în Grecia se injectau, aici folosesc multă făină, fără ace.
Din câte înțelesesem în ultima perioadă, lucrurile s-au mai schimbat pentru că numărul acestor persoane care stau pe străzi s-a diminuat pentru că localnicii au început să facă scandal. Vă dați seama, oamenilor nu le convine să vadă așa ceva pe stradă. Ești la plimbare, ai scos copiii la plimbare și vezi zeci de femei care se expun. De apreciat este faptul că mai toată lumea vorbește limba engleză. Adică toate persoanele cu care am interacționat până acum vorbesc o engleză perfectă. Nu contează vârsta. Acum erau doi copii. Ceva mai devreme o persoană, cred că avea în jur de 60 de ani. Cred că și mai mult. Și vorbea o engleză perfectă. Oamenii consumă alcool prin parcuri, peste tot. Diferența dintre ce văd aici și ce am văzut în Italia, în orașele din Italia, este foarte mare. Spre exemplu, oamenii consumă alcool pe stradă și aici și acolo sau fac alte lucruri mai neortodoxe, doar că aici lasă curățenie în urmă, nu ai zice că s-a întâmplat ceva, pe când acolo, pe când în Italia, totul este aruncat la voia întâmplării, mizerie peste tot. Se pare că aici legile sunt mult mai aspre. Cam așa arată o stație de autobuz. Îți poți cumpăra bilete din orice stație. Se pare că revine ploaia, din păcate. Plouă foarte tare. Cred că acesta este unul din motivele pentru care sunt foarte puține pe stradă. Mai sunt care au umbrelă. Aici sunt foarte multe de toate vârstele. Hoteluri, cluburi. În 90% din cazuri toate sunt la terase sau în interiorul barurilor. Sunt puține cele care stau pe stradă, cel puțin acum. Majoritatea sunt la terase. Se aude muzică românească din mașină. Din păcate plouă din ce în ce mai tare, așa că mare lucru nu cred că o să mai filmăm. Noi ne-am făcut o imagine asupra orașului, una nu tocmai plăcută. Nu tocmai plăcută și pentru că noi am venit aici cu așteptările foarte sus, pentru că am zis că venim și vizităm unul din cele mai scumpe și din cele mai frumoase orașe din lume. Odată ce toată lumea laudă această țară, peste tot am văzut articole, bloguri, de toate, unde Zurich este ridicat la cer, este lăudat, dar în realitate cred că este reclamă și cam atât. Se întâmplă cam ca în Dubai, oarecum, și ca în Viena. Sunt orașe frumoase, nimic de reproșat, dar nu sunt cele mai, adică ce am văzut astăzi aici am mai văzut în multe alte orașe care sunt subevaluate, iar Zurich, din punctul meu de vedere, este supraevaluat. Un oraș gândit doar pentru bogați, pentru cei ce vor să cheltuie foarte mulți bani. Într-adevăr, calitatea vieții este mai ridicată, dar asta pentru că sunt foarte mulți oameni cu bani. Dacă acești oameni cu bani ar trăi într-o altă țară și ar fi majoritate, ar alcătui o majoritate, și acolo calitatea vieții s-ar ridica. Cel puțin aceasta este părerea mea. Și aici avem foarte mulți străini, foarte mulți imigranți, foarte mulți africani, foarte multe persoane needucate, dar sunt oarecum trecute cu vederea. Toți care ajung aici cheltuie foarte mulți bani și laudă, adică ar fi ciudat să spună că au cheltuit, ce știu eu, 3-4 mii de euro pentru câteva zile într-un oraș care a arătat mizerabil pe alocuri, pentru că strada de mai devreme este una mizerabilă. Nu știu, sunt curios să merg și în alte orașe europene, unde cea mai veche meserie din lume este legală și să văd acolo ce se întâmplă. Foarte multe astfel de baruri care îți spun welcome. Știți foarte bine ce înseamnă în engleză, nu o să vă traduc. Localnicii reacționează ciudat când trec pe lângă aceste persoane.
Aici mă refer la femei, le vezi dezgustate, vezi expresia feței. Din păcate nu am reușit să o surprind pentru că nu am vrut să pun camera în fața oamenilor, dar se citește pe chipul lor dezgustul. Aceasta este civilizația. Acum nu veniți din nou cu aceleași comentarii de rusofil, de știți voi, pentru că nu este așa. Există prostituție și acolo, doar că este ascunsă. Aici este în văzul tuturor, motiv pentru care o filmez. Adevărata problemă se află în spatele acestor baruri, cluburi, bordeluri, spuneți-le cum vreți, pentru că foarte multe femei sunt bătute, agresate, sunt ademenite cu locuri de muncă în această țară și cad în plasa acestor traficanți, sunt drogate, din câte am înțeles, sunt drogate pentru a rezista 20-22 de ore să lucreze continuu. Dificil, este nedrept, dar aceasta este realitatea. Home sweet home. Nu se mai poate filma, plouă din ce în ce mai tare. O să încerc să ies ceva mai târziu dacă ploaia se oprește, dacă nu, asta este. Oamenii spală bicicletele. Aici e ceva mai diferit. Aici foarte multe. Se auzea muzică românească. Este plin de oameni dubioși. Foarte multe fete sunt din Africa, din America de Sud, dar și din estul Europei. Din câte am înțeles, ar fi în jur de 20.000 de femei care lucrează legal în acest domeniu, femei care plătesc taxe și impozite. Mă îndoiesc că toate aceste persoane din Africa îndeplinesc condițiile, dar ca de fiecare dată traficanții de persoane fac legea și aici. Toate aceste cafenele, toate aceste baruri din această zonă cu asta se ocupă. Există și un drive-thru, doar că este ceva mai departe. Poate ajungem și acolo. Ar fi interesant să filmăm câteva imagini. Dacă reușim să filmăm câteva imagini. Serviciu complet, direct din mașină. Mai zic câte ceva la cameră pe aici, sunt multe persoane care mă înțeleg, așa că va trebui să vorbesc mai încet. Cu toate că, repet, nu sunt multe lucruri de adăugat. Tot ce am avut de spus cu privire la această meserie, pentru că aici este o meserie, am spus în vlogurile precedente. Și aici avem două domnișoare sau doamne. Toată lumea este bine îmbrăcată pentru că este frig. Sunt foarte multe, din păcate, am zis, nu reușesc să vorbesc când sunt pe lângă ele pentru că mă înțeleg. Sunt și multe pe care le aud vorbind în spaniolă. Nu știu cum să vă zic, este, dar nu este. Cred că mă înțelegeți, adică am văzut mult mai rău de atât. Aici se întâmplă destul de multe lucruri dubioase pe stradă. Eu cum spun lucruri dubioase și pe stradă mă refer la faptul că toate aceste activități sunt vizibile pentru toată lumea. Pentru că de desubt nu am de unde să știu ce se întâmplă. Eu prezint exact ce se vede, ce este la vedere. Am văzut chiar și în Italia, mult mai rău de atât. Am primit multe mesaje de la voi care îmi spuneau că aici e depravare. Până acum nu am văzut așa ceva. Sunt care au tarife și de 400 de franci, sunt și la 60 de franci. Din câte am înțeles, există și un bar, o cafenea, mai bine zis, unde cafeaua costă 60 de franci. Dar este cu happy ending, haideți să folosesc acest termen, dacă tot este folosit frecvent în Asia. O să închei acest vlog aici.
aveam lucruri interesante de povestit, aveam și un mic rezumat făcut cu istoria Elveției, dar nu se poate. O să plecăm, mergem la țară, la munte, într-o zonă, sper eu, frumoasă, unde o să vedem Elveția reală, pentru că ce am văzut aici nu m-a dat pe spate. Asta este realitatea. Este frumos. Zurich este în top 5, ca să nu spun top 3 orașe pe care le-am vizitat până acum. Este în top 5, chiar dacă multe lucruri nu mi-au plăcut și le-am criticat. Îmi stă în fire să critic, așa sunt eu, dar este acolo sus, adică să nu mă înțelegeți greșit. Bine, acum cei care vor arunca cu hate oricum nu vor rămâne până la final și nu vor înțelege că mie îmi place orașul, îmi place foarte mult, dar sunt lucruri pe care le-am văzut care trebuie spuse, trebuie povestite. O să închid aici, o să filmez câteva prețuri, intrați pe Instagram pentru că o să postez acolo clipuri scurte de 1 minut pe Instagram, pe TikTok, pe Facebook, acolo știu că ne urmăriți în număr tocmai mare, o să încep să postez Reels-uri și acolo pentru că vlogurile lungi, format lung, nu mai merg, Facebook nu mai vrea așa ceva, așa că tot conținutul lung va fi postat exclusiv pe YouTube. Dacă vreți să vedeți conținut lung de 20-30 de minute, poate și mai lung, să vă abonați la acest canal, pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte, foarte mult. Nu o să închei vlogul aici, pentru că poate voi reuși să ies mai târziu, să filmez acea zonă roșie și pe înserat, cu o cameră mică, cu o cameră ascunsă, dacă vreți. Dar cam asta a fost. Ne vedem ceva mai târziu sau, dacă nu, ne vedem la munte.